Nu-i singuriul tău vinovat de sângele ce se dă tu, nici mare preț, nici Pilat, ci lumea întreagă prin păcat. Și eu și tu, și eu și tu, nici mare preoți, nici Pilat, ci lumea întreagă prin păcat. Și eu și tu, și eu și tu. Nu drumul greu spre Golgota, nici biciul când Iisus căzu, și atât nici crucea nu-l durea, cât noi povara cea mai grea. Și eu și tu, și eu și tu, Și atât nici crucea nu-l durea, cât noi povara cea mai grea. Și eu și tu, și eu și tu. Nu patrugule le-au pătruns când El pe cruce se așternu, și noi cu sufletul ascuns, cu mii de patimi le-am străpuns. Și eu și tu, și eu și tu, și noi cu sufletul ascuns, cu mii de patimi l-am străpuns. Și eu și tu, și eu și tu. nu doar bătrânii cărtura, nu doar mai mari preoți, nu. Și noi am râs cu ochi murdari, și noi suntem cei doi tâlhari. Și eu și tu, și eu și tu, Și noi am râs cu ochi murdari, și noi suntem cei doi tâlhari. Și eu și tu, și eu și tu.
așa albă și-o dă tu, ci tuturor, dar tu n-o poți, și fără ea toți suntem morți, și eu și tu, și eu și tu, ci tuturor, dar tu n-o poți, și fără ea toți suntem morți, și eu și tu, și eu și tu. Nu doar în stânci, sub lilieri, nu doar sub lespede zăcut, ci l-am ascuns ca pentru veci, sub piatra unor forme reci. Și eu și tu, și eu și tu, Ci l-am ascuns ca pentru veci, sub piatra unor forme reci. Și eu și tu, și eu și tu. și acum Iisus cel condamnat azi te întreabă da sau nu, ești tu sau nu ești vinovat. Eu am spus da și-am fost iertat, eu am spus da, dar tu Ești tu sau nu ești vinovat. Eu am spus da și-am fost iertat. Domnul, dai pe listează, nu? Sfinte Tată, în numele Domnului Iisus, venim înaintea Sfințeniei Tale și îți mulțumim pentru harul măreț pe care Tu ne l-ai adus prin jertfa Domnului Iisus Hristos, care și-a jertfit viața pentru noi. Este o zi în care ne amintim cu durere în suflet de momentul acela și încărcătura spirituală a acelei zile de vineri, când Fiul Tău prea iubit, supus și ascultător, pregătit să meargă până la moarte în ascultarea Lui, stătea în fața celor ce-L judecau, în fața celor ce-L batjocoreau și aștepta ca ei să pronunțe sentința, momentul când El va începe să pășească pe Via Dolorosa, cu crucea în spate, suferind pedeapsa și disprețuind rușinea, îndreptându-se cu pași hotărâți spre Golgota, spre dealul căpățânii, unde avea să fie pus pe o cruce și înălțat între cer și pământ pentru păcatele întregii omeniri. Ne amintim de ziua aceea care a schimbat tristețea, întristarea, într-o bucurie deplină, pentru că în finalul suferințelor și în finalul muncii sufletului Său, El s-a înălțat biruitor peste moarte, peste puterea întunericului și puterea diavolului, încredințându-și în mâinile Tale Duhul, pășind liber, apoi în Șeol, în locuința morților, pentru a deschide și a desface legăturile sfinților din vechime și pentru a propovădui eliberarea și izbăvirea prin jertfa Lui glorioasă. Doamne, venim să-Ți mulțumim pentru lucrarea măreață, pentru că Tu ne-ai chemat la acest har deosebit, prin care Tu dorești
să ne faci mai mult decât biruitor prin acela care a biruit prin cruce și care ne-a adus viața. Te binecuvântăm, Tată, și ne rugăm ca harul mântuirii să-l lași peste toți cei nemântuiți, peste toți acei care ascultă în zilele acestea cuvântul Tău. Și fiecare cuvânt care va fi propovăduit astăzi și în zilele următoare, în diferite locuri de aici, de pe pământul acesta, în diferite forme și în modele de a se transmite, Doamne, cuvântul acesta să găsească inimi primitoare care să fie izbăvite, eliberate în numele Domnului Isus, să fie mântuite și oamenii să poată primi o nădejde nouă, să poată primi tăria să privească dincolo de nenorocirile acestea pe care le trăim, dincolo de izolarea aceasta, dincolo de separarea aceasta, dincolo de locașurile de închinare închise, să privească spre izbăvire, pentru că Tu ai spus că vei fi în inimile noastre, vei fi cu noi și în noi până la sfârșitul veacului. Binecuvântat fie numele Tău, Tată, glorificat în veci, pentru că Tu ești tăria noastră și Dumnezeul nostru. Amin. Aș dori în continuare să vă prezint câteva evenimente, câteva lucruri mai importante privitoare la Vinerea Neagră sau Vinerea Mare, privitoare la această zi a suferințelor, crucificării Domnului Iisus și punerii sale în mormânt. Sunt multe evenimente, o serie întreagă, și aș vrea să le luăm în ordine pentru a ne împrospăta nădejdea noastră, pentru a ne împrospăta credința și mărturia noastră și pentru a ne concentra asupra fiecărui moment în care a fost glorificat Domnul. Pentru că prin toate acestea se va vedea glorificarea Domnului pentru care El s-a rugat: Tată, proslăvește pe Fiul Tău, ca și Fiul Tău să te proslăvească pe tine. Prin toate acestea Tatăl l-a proslăvit și i-a dat biruință. Nu vom observa niciun moment de ezitare, niciun moment de frică, niciun moment în care să fie vreun gând de abandonare a acestei lucrări, pentru că Domnul privea țintă înspre Tatăl, înspre răsplătire și înspre lucrarea măreață pe care avea să o săvârșească aici, în lumea aceasta, prin suferințele și moartea Lui. Ziua de vineri a fost precedată de o noapte pe care o putem să o împărțim în două. Pentru că după cina de taină, după momentul când Iuda a fost descoperit și a ieșit afară în negura nopții, Domnul Iisus și-a îndemnat ucenicii să cânte cântările de laudă, scoțând în relief tăria și puterea de care era plin din Duhul lui Dumnezeu și hotărârea de a continua lucrarea. A urmat momentul Ghețimani, când Domnul s-a retras în grădina Ghețimani pentru rugăciune. A fost o noapte de frământare și muncă sufletească. Aici, în grădina Ghețimani, Domnul a rostit memorabilă rugăciune. O parte din rugăciunea aceasta o găsim relatată în Evanghelia după Ioan, în capitolul 17, în care Domnul mijlocește cu o dragoste fierbinte pentru ucenici, pentru credința lor, pentru biruința lor, mijlocește apoi pentru unitatea lor, pentru dragostea și râvna lor, apoi Domnul mijlocește pentru iubirea lor, ca ei să rămână una și să se iubească unii pe alții, și pentru biruința lucrării pe care ei aveau să o facă după ce vor trece momentele acestea de grea cumpănă, de grea încercare, după ce Domnul va fi glorificat prin învierea din morți. Rugăciunea va continua apoi pentru sine, îndreptându-se către Dumnezeu Tatăl. Omul Iisus Hristos, de data aceasta înfiorat și îngrozit de conținutul paharului pe care trebuia să-l bea, strigând către Tatăl cu strigăte mari și cu lacrimi, crezând că Tatăl poate să-l izbăvească, cerându-i să îndepărteze paharul dacă este cu putință. Și ceea ce este mai frumos în rugăciunea aceasta, dincolo de frământările omului Iisus, El rostește minunata frază: facă-se nu voia ta, nu voia mea, ci cum voiești tu, Doamne, voia ta să se facă în toate. Cât de frumos, în momentul acela El s-a abandonat în voia Tatălui,
s-a ridicat, a fost cuprins de întristare, văzând că ucenicii erau doborâți de somn și dormeau, și în momentele următoare se apropia vânzătorul. A urmat o noapte grea, o noapte în care el a fost dus la curtea marelui preot Ana. Acolo l-au cercetat, l-au judecat și se spune că după ce ei și-au bătut joc de el, după ce l-au cercetat în fel și chip, l-au aruncat în groapa în care se puneau deținuții. În momentul acela, el a petrecut câteva ore în groapa aceea, trăgându-l mai apoi afară cu funii și începând din nou să-l cerceteze și mai mult să-l batjocorească, aruncându-i tot felul de cuvinte de hulă. Cuvântul lui Dumnezeu ne spune că după ce l-au dus de la Ana, l-au dus la Caiafa. Caiafa era marele preot, își exercita mandatul acesta din anul 18 și el a rămas mare preot până anul 36 după Hristos. A fost numit de Valerius Gratus și în anul 36 a fost destituit de Vitellius. Dacă în vechime funcția de mare preot fusese ereditară și pe viață, odată cu venirea romanilor și stăpânirea lor în Iudeea, marii preoți erau numiți și demiși după bunul plac al stăpânitorului. Astfel, între anii 37 și 70 după Hristos, au fost înscăunați 27 de mari preoți, aproape câte unul în fiecare an. Acestea erau lucrurile pe care le dictau deja romanii în țară. Vom vedea însă că acest oficiu de mare preot nu mai avea nicio însemnătate. Pentru că în momentul când Domnul Iisus stătea înaintea lui Caiafa și când l-a întrebat dacă este El Hristosul, în momentul acela Domnul Iisus a mărturisit și a spus: da, așa cum sunt, cum spui tu, eu sunt Hristosul, și veți vedea pe Fiul omului șezând la dreapta puterii și venind pe norii cerului. Atunci marele preot și-a rupt hainele și a zis: ce nevoie mai avem de martori? Ați auzit hula, ce vi se pare? Și toți l-au osândit la moarte. Deci în momentul când marele preot și-a sfâșiat hainele, a încetat oficiul de mare preot, pentru că în lege era poruncit ca marele preot să nu-și sfâșie hainele niciodată și în nicio situație. El trebuia să rămână în tăcere, în liniște, și chiar dacă avea morți în casă, în familia lărgită sau în familia personală, dintre rudele apropiate, sau venea o altă nenorocire peste el sau peste țară, el nu trebuia să-și rupă veșmintele. Însă în momentul acesta, când Hristosul a mărturisit că El este Hristos și va veni pe norii cerului, iar ei îl vor vedea, marele preot și-a sfâșiat hainele. El a continuat să rămână mare preot, dar fără binecuvântarea slujbei de mare preot, pentru că, așa cum spuneam și altădată, mare preot va fi Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Va rămâne pentru totdeauna în veci, după noua rânduială a lui Melisedec, o rânduială binecuvântată, rânduită de Dumnezeu, pentru că el urma să intre în Sfânta Sfintelor, înaintea lui Dumnezeu, cu însuși sângele său, să facă ispășire pentru toți cei care vor crede în numele Lui. După ce marele preot și-a sfâșiat hainele, l-au batjocorit, l-au scuipat, l-au osândit la moarte și chiar i-au dat palme și strigau, legându-l la ochi: prorocește-ne, cine te-a lovit? Însă de data aceasta Domnul Iisus nu le-a răspuns niciun cuvânt și avem această frumoasă sintagmă în Biblie, cu referire la Domnul Iisus, în Sfintele Evanghelii: Iisus tăcea. De 4 ori găsim în istorisirea patimilor această expresie, când Domnul Iisus a tăcut. A tăcut în fața lui Caiafa, potrivit cu Matei 26, 63, a tăcut în fața lui Irod, potrivit cu Luca 23, cu 9, a tăcut apoi de 2 ori în fața lui Pilat, găsim prima dată în Marcu, capitolul 14, versetul 61, și apoi în Ioan 19, cu 9. În chinurile cele mai grele,
și în momentele cele mai cumplite Iisus n-a deschis gura deloc, așa cum spunea cu aproape 700 de ani înainte prorocul Isaia în capitolul 53 cu versetul 7. El n-a deschis gura ca o oaie mută înaintea celor ce o tund și ca un miel pe care îl duci la măcelărie. Între timp a avut loc lepădarea lui Petru, care a fost introdus în curtea marelui preot de ucenicul Ioan. A fost cel mai umilitor moment, cel mai greu moment din noaptea aceasta, pentru că ucenicul preiubit, care făcuse acea declarație că va merge chiar la moarte cu Domnul, ajunge după ceea ce i-a spus Domnul să se lepede de 3 ori înainte de a cânta cocoșul. În momentul când a cântat cocoșul, Petru a plâns cu amar, a plecat și a urmat pentru el momentul pocăinței. A avut parte de har pentru că Mântuitorul i-a spus cu puțin timp înainte: m-am rugat pentru tine să nu se piardă credința ta. Și într-adevăr nu s-a pierdut credința lui Petru. El s-a întors la Domnul, a fost reabilitat și apoi a fost reașezat în slujba și în locul pe care Dumnezeu l-a rânduit. După ce l-au legat pe Domnul Iisus, l-au dus și l-au dat în mâna dregătorului Pilat din Pont. Din clipa descoperirii vânzătorului și ieșirea lui în afară, deci în noaptea aceasta grea, au fost cele mai grele momente din viața Domnului Iisus. Îl durea trădarea lui Iuda, îl durea lepădarea lui Petru, pentru că Domnul chiar s-a uitat în fața și în ochii lui Petru, îl durea modul în care ei îl acuzau pe nedrept de toate lucrurile acestea. Când a ajuns în mâinile lui Pilat, el a fost dat în mâinile romanilor și din momentul acela a ieșit din istoria poporului Israel. Marii preoți s-au lepădat de el, spuneau că ei nu au voie să omoare pe nimeni, potrivit legii, se pregăteau să sărbătorească Paștele, deși Domnul Iisus a făcut să înceteze oficiul Paștelui, pentru ei nu mai avea nicio semnificație decât doar istorică, și în momentul acela Domnul iese din istoria lui Israel și intră în istoria lumii întregi. De acum înainte, El, cu patimile și moartea sa, va aparține lumii întregi, tuturor celor care vor crede în El. Pe când sta Pilat pe scaunul de judecată, nevasta lui Pilat a trimis să spună: să n-ai nimic a face cu neprihănitul acesta, căci am suferit mult în vis din pricina lui. Găsim lucrul acesta în Evanghelia lui Matei 27:19. Pilat voia să-l scape pe Iisus. Avea o șansă, eliberarea unui deținut înainte de Paște. Însă lucrul acesta nu i-a reușit și oamenii aceștia au ales pe Baraba, un tâlhar, să fie eliberat în locul Domnului Iisus, și strigau tot mai tare, mulțimile împreună cu preoții: răstignește-l, răstignește-l! Și Pilat le-a zis pentru a 3-a oară: dar ce rău a făcut? Eu n-am găsit nicio vină vrednică de moarte în el, așa că după ce îl voi pune să-l bată, îi voi da drumul. Pilat nu iubea pe iudei și intenționa să-l elibereze pe Iisus. Ca să înduioșeze poporul și să-l poată elibera, a pus lui Iisus pe cap o coroană de spini, în mâini o trestie, drept sceptru, și apoi Iisus a fost biciuit. De data aceasta, oamenii strigau și mai tare, cereau cu înfocare ca Iisus să fie răstignit, să fie dat la moarte, și Pilat a trebuit să ia un vas cu apă, să-și spele mâinile și apoi să declare: eu sunt nevinovat de sângele acestui sfânt. Avem 6 dovezi în Evanghelii cu privire la nevinovăția lui Iisus. 6 persoane care depuneau mărturie că Iisus este nevinovat. Primul dintre ei a fost Iuda. Citim în Matei 27:4. Iuda s-a dus înaintea preoților, a aruncat arginții și a spus: am vândut sânge nevinovat. Apoi soția lui Pilat, potrivit cu citatul de mai sus, a venit în sala de judecată
și a spus că este un om neprihănit. Matei 27:19. Apoi Pilat însuși a mărturisit: eu nu găsesc nicio vină în el. Irod, de asemenea, nu i-a găsit nicio vină și l-a trimis din nou înaintea scaunului lui Pilat de judecată. Tâlharul de pe cruce, unul dintre tâlhari care stătea alături de Domnul Isus, a spus: el este nevinovat de tot ceea ce se întâmplă astăzi. Noi ne merităm pedeapsa. Citim lucrul acesta în Evanghelia lui Luca 23:41. Și al șaselea glas, care a mărturisit că Isus era nevinovat, a fost sutașul, acela care a asistat răstignirea, probabil comandantul cetei care conducea această execuție. După pronunțarea sentinței de condamnare la moarte, s-a trecut de îndată la execuție. Execuțiile se făceau în afara cetății. În cazul de față, pe un deal din apropiere care avea configurația unui craniu, de aceea și purta numele de dealul Căpățânii. Pentru a mări batjocura la adresa lui Isus, împreună cu el duceau și pe doi făcători de rele, care trebuiau omorâți împreună cu Isus. Evanghelia lui Luca 23:32. Isus a fost silit să-și ducă crucea până la locul răstignirii. Din cauza chinurilor îndurate și a extenuării, în ciuda loviturilor primite de la un loc, nu și-a mai putut duce singur crucea. Pentru ca osânditul să nu moară pe drum înainte de a fi crucificat, s-a recurs la un ajutor și îndată l-au văzut pe Simon din Cirena care se întorcea de la câmp, pe care l-a obligat să ducă mai departe crucea Domnului Isus. I-a fost adresată una dintre cele mai grave batjocuri, cele mai grele cuvinte prin care l-au batjocorit pe Domnul Isus. Tu care strici templul și îl zidești la loc în 3 zile, mântuiește-te pe tine însuți. Dacă ești tu Fiul lui Dumnezeu, pogoară-te de pe cruce. Lucrul acesta l-au strigat toți trecătorii, toți cei care treceau pe lângă el. Citim în Matei 27:39-40. Apoi ostașii romani îi adresau cuvinte de batjocură, își băteau joc de el și îi dădeau să bea oțet și ziceau: dacă ești tu împăratul iudeilor, mântuiește-te pe tine însuți. Luca 23:36-37. Din partea uneia dintre tâlhari, unul din tâlharii răstigniți îl batjocorea și zicea: nu ești tu Hristosul? Mântuiește-te pe tine însuți și mântuiește-ne și pe noi. Luca 23:39. Apoi fruntașii norodului strigau de asemenea bătându-l joc: pe alții i-a mântuit, să se mântuiască pe sine dacă este el Hristosul alesul lui Dumnezeu. Versetul 35, tot din Luca 23. Între orele 12 și 3 după amiază se petrec semne cerești: întuneric, cutremur, ruperea perdelei de la templu, care despărțea locul sfânt de locul preasfânt de sus în jos. Are loc cea mai splendidă mărturisire făcută de un păgân, vorba despre mărturisirea sutașului. Cu adevărat acesta a fost Fiul lui Dumnezeu. Isus a refuzat oțetul care era menit să-i ușureze durerile. Pe la ora 3 după masă, șovăitor, se apropie îngerul morții de dealul Căpățânii pentru cea mai grea misiune primită vreodată. Pe fruntea lui Isus, el dorea să așeze sărutul rece al morții. În liniște adâncă, acolo sus pe Golgota, la picioarele crucii, stăteau ucenicii, stătea sutașul care l-a auzit: Tată, în mâinile tale îmi încredințez Duhul. Sunt menționate câteva cuvinte importante pe care Domnul le-a strigat pe cruce în timpul chinurilor sale. Tată, iartă-i că nu știu ce fac. A fost prima strigare. Iisus n-a putut fi atins nici de ispita îndoielii, nici de ghimpele urii. El și-a păstrat spiritul Evangheliei pe care a propovăduit-o de a ierta pe cei care au greșit și au păcătuit împotriva Lui. Al doilea cuvânt, a doua strigare de pe cruce: adevărat îți spun că astăzi vei fi cu mine în rai. Era asigurarea dată tâlharului care s-a căit și s-a pocăit în ultimul ceas al vieții sale. A treia strigare:
femeie, iată fiul tău. Apoi a zis mamei, fiule, iată mama ta. În momentul când Domnul a adresat termenul acesta, femeie, în limba greacă el corespundea apelativului de doamnă. Aceasta arăta că legăturile sale de fiu al Mariei s-au sfârșit. S-au rupt în momentul acela, revenind la situația de fiu al lui Dumnezeu. Totodată, el a arătat grijă față de mama lui, încredințând-o lui Ioan, ucenicul prea iubit, care a luat-o și a dus-o la el acasă și a îngrijit de ea. Cu privire la divinitatea Mariei, sau divinizarea Mariei, ceea ce numesc unii creștini cultul Fecioarei Maria, putem să afirmăm încă o dată, pe baza acestei strigări de pe cruce și a faptului că Domnul a încredințat-o lui Ioan, că ea a fost mama Domnului Iisus până în momentul crucificării sale. Din momentul acela ea a fost îngrijită de Ioan și niciunde apostolul Ioan în scrierile sale n-a mai pomenit prea multe despre mama Domnului Iisus. Cu atât mai mult să vorbească despre puterile supranaturale pe care le-a primit aceasta. Ioan a scris 5 cărți ale Noului Testament, Evanghelia, Epistolele și apoi Apocalipsa. Dar în nici una el n-a lăsat ca afirmație teologică ceva despre Fecioara Maria. Deci niciun suport pentru cultul Fecioarei Maria practicat de biserică. De aceea este bine să luăm aminte la lucrurile acestea, pentru că țin de închinarea noastră pe care o aduc oamenii înaintea lui Dumnezeu. Și aș dori ca toată atenția să ne fie îndreptată doar spre Domnul Iisus din momentul acesta, pentru că aceasta a dorit Mântuitorul pe cruce, ca El, prin moartea Lui, să aparțină tuturor națiunilor pământului și orice genunchi din cer de pe pământ să se roage doar în numele Lui Iisus și să se plece, să-L glorifice doar pe El ca stăpân și Domn. Urmează a 4-a strigare pe cruce. Eli, Eli, lama sabactani, Dumnezeul meu, de ce m-ai părăsit? Această expresie a fost păstrată în Evanghelii în limba aramaică și le dă sugestiv semnificația ei. Iisus ocupa pe cruce locul păcătoșilor, fapt pentru care Tatăl și-a întors fața de la El. Era strigătul unei adânci disperări, simțământ pe care l-au numai cei care coboară în iad, unde vor fi lepădați pentru totdeauna. Pentru a ilustra spre a înțelege mai bine adânca semnificație a actului săvârșit de Dumnezeu Tatăl, când și-a întors fața de la Fiul Său, când acesta era în culmea suferințelor pe crucea de pe dealul Golgotei, noi va trebui să ținem cont de strigarea aceasta pe care El a lansat-o. Însă, fața Tatălui n-a rămas până la final întoarsă de la Domnul. Urmează a 5-a strigare de pe cruce. Mi-e sete. În momentul acela înțelegem că Iisus a suferit într-adevăr chinurile crucificării. Nu este adevărată concepția unora care spun că Iisus, ca Fiul al lui Dumnezeu, n-a simțit pe cruce durerea sau n-a fost un trup real de om adevărat pe cruce al Fiului lui Dumnezeu. Ioan se va întâlni în istoria bisericii primare, în timpul vieții sale de slujire, cu oameni care susțineau că Iisus n-a murit în trup pe cruce și avea să scrie în epistola sa: orice duh care nu mărturisește că Iisus Hristos a venit în trup nu este de la Dumnezeu. Este în legătură tocmai cu această afirmație pe care o susțin unii, că Iisus n-a suferit chinurile. Apoi urmează o altă strigare, cea de-a 6-a, pe cruce, când Mântuitorul a spus: s-a sfârșit. În limba greacă, expresia aceasta se traduce tetelestai. Acest cuvânt are în realitate mai multe semnificații. Este cuvântul care demonstrează că s-a terminat cu suferințele, că și-a încheiat lucrarea pe pământ, dar poate fi în același timp și un cuvânt de triumf. Am împlinit ceea ce trebuia împlinit. Am făcut totul ceea ce trebuia să fac.
Expresia aceasta o rosteau gospodarii când li se năștea în turmă miei, fără cusur. Expresia aceasta o foloseau artiștii când își terminau opera și o admirau în detaliu și erau încântați de perfecțiunea operei. Expresia aceasta o puteau folosi preoții și o foloseau preoții când li se aducea spre jertfire miei fără cusur, într-adevăr, după porunca lui Dumnezeu în lege. Urmează cea de-a 7-a strigare pe cruce. Iisus a strigat cu glas tare: Tată, în mâinile tale îmi încredințez Duhul. Când a zis aceste cuvinte, și-a dat Duhul. Cei neprihăniți nu-și încredințează morții Duhul, ci direct lui Dumnezeu. Duhul lui Lazar cel sărac a fost dus de îngeri în sânul lui Avram. Însă și Domnul spune: adevărat, adevărat vă spun că dacă păzește cineva cuvântul meu, în veac nu va vedea moartea. Copiii lui Dumnezeu, în clipa plecării în veșnicie, nu văd niciun fel de moarte. Ei văd îngeri, ei văd cerul deschis în calea lor și îngerul care vine să-i conducă în lumea de dincolo. Răstignirea Domnului Iisus n-a fost în stare să distrugă opera misiunii sale pe pământ. Roadele vor începe să răsară. 2 dintre ucenicii de valoare ai Domnului Iisus, care au lipsit de la procesul Domnului Iisus, de la marii preoți Ana și Caiafa, au căutat să iasă în evidență prin faptele lor și Biblia îi menționează prin actele lor. Este vorba despre Iosif din Arimatea, despre care spune evanghelistul Ioan în capitolul 19, versetul 38, că a fost un ucenic al Domnului pe ascuns. El era un om bogat, era un sfetnic cu vază în sobor, un om bun și evlavios care n-a luat parte la sfat și în momentul acela el a oferit propria lui groapă pentru mormântarea Domnului Isus. Isaia 53:9 spunea: mormântul lui sau groapa lui a fost pusă împreună cu cel bogat. Iosif, într-adevăr, era un om bogat care și-a pregătit un mormânt și în momentul acela l-a oferit Domnului. Un al doilea bărbat de seamă este Nicodim, care a venit în noaptea la Isus pentru a sta de vorbă cu Domnul, care a prilejuit rostirea cele mai frumoase cuvântări a Domnului cu privire la nașterea din nou, la nașterea din apă și din Duh și la mântuirea prin înălțarea Domnului Isus Hristos, întocmai cum a fost înălțat șarpele de aramă în pustie. Ei au venit la Pilat să ceară trupul Domnului Isus și Pilat s-a mirat că a murit așa de repede, a poruncit să se verifice lucrul acesta, trimițând sutașul care să verifice moartea crucificaților. Era obiceiul romanilor ca în momentul când cineva cerea trupul celui crucificat să fie înmormântat după moarte, să vină să verifice lucrul acesta printr-o lovitură de secure care o aplicau celui mort în fluierul piciorului. Au venit la primul crucificat, la primul tâlhar, i-au lovit piciorul, apoi a trecut la cel de-al doilea tâlhar și i-au lovit fluierele picioarelor și când a ajuns la Domnul Isus nu i-au lovit fluierul picioarelor, ci a luat o lance și i-a împuns inima. În momentul acela, din inima Domnului Isus a curs un șuvoi de sânge și apă, dovadă că tot sângele din organism și lichidul vital din organism era concentrat în același loc, sub coasta Domnului Isus, în dreptul inimii. Când a fost împunsă inima, acest lichid împreună cu sângele au curs afară. În momentul acela Pilat le-a dat voie să coboare trupul Domnului Isus de pe cruce. Ei l-au îmbălsămat. Nicodim a adus un amestec de 100 de litri de aloie și smirnă pentru îmbălsămare. Un gest extraordinar. Au folosit întreagă cantitate pentru îmbălsămarea Domnului, l-au înfășurat în fășii de pânză și l-au așezat în mormântul lui Iosif din Arimatea. În momentul acela, iudeii și-au adus aminte
de ceea ce spunea Domnul că a treia zi va învia din morți. Și au cerut lui Pilat să pecetluiască mormântul și să pună străji de pază. Pilat le-a îngăduit lucrul acesta, a pus strajă să păzească trupul Domnului Isus. Însă, în momentul acela, ei scot în evidență faptul că și după moartea sa, Iisus Hristos a putut să-i sperie și să-i îngrozească pe cei răi și puterea morții, cerând să fie păzit mormântul Domnului. Aș dori ca Dumnezeu să ne binecuvinteze, să ne cerceteze inimile, să nu uităm niciodată aceste frumoase cuvinte și relatări despre suferințele Domnului. Pentru mulți a fost o zi neagră, o zi îndurerată, a fost o zi de groază. Natura a plâns, natura s-a cutremurat prin acel cutremur de pământ, prin întunericul care s-a lăsat ziua în amiază mare. S-au înfiorat ucenicii, s-au înfiorat și dușmanii Domnului și au văzut și au declarat cu toții căci El era și este cu adevărat Fiul lui Dumnezeu. Astăzi, Domnul Iisus cutremură din nou lumea prin această pandemie. Dumnezeu a cutremurat în mai multe rânduri pământul și lumea, arătându-le căci El este Dumnezeu și El stăpânește. Cuvântul Domnului în Psalmul 46, versetul 10 spune: opriți-vă și să știți că eu sunt Dumnezeu. Întotdeauna Domnul le-a arătat lucrul acesta. A arătat-o atunci, în Vinerea Mare, o arată în toate timpurile. Dar cel mai frumos este căci pământul se cutremură și atunci când sfinții se roagă și cer umplere cu putere, cer umplere cu nădejde, cer izbăvire, pământul se cutremură, dovadă a coborârii prezenței lui Dumnezeu alături de cei credincioși. Găsim lucrul acesta la Rusalii, găsim lucrul acesta mai târziu apoi când ucenicii au fost izbăviți din închisoare și s-au adunat cu toți împreună, s-au rugat. Cuvântul Domnului spune că s-a cutremurat locul, s-a coborât Duhul Sfânt peste ei și au fost umpluți cu putere. Găsim lucrul acesta în diferite situații și ocazii când pământul s-a cutremurat datorită prezenței lui Dumnezeu. Aș dori ca și în vremurile acestea, când sfinții de pretutindeni se roagă, mijlocesc pentru izbăvire, pentru eliberare, pentru revigorarea credinței creștine și a Bisericii Domnului Isus, Dumnezeu să mai cutremure încă o dată pământul, dovedind și arătându-le tuturor că Cel este Dumnezeu. Și în mijlocul acestui vâjit puternic să se coboare prezența Duhului Sfânt peste toți credincioșii, peste toți cei ce mărturisesc biruința mielului asupra morții și asupra păcatului, asupra oricărui sistem omenesc, pentru ca toate domniile, stăpânirile și stăpânitorii întunericului acestui veac să cunoască astăzi și pentru totdeauna că Iisus Hristos este Domnul. Așa să ne ajute Dumnezeu. Și harul Domnului nostru Iisus Hristos și dragostea lui Dumnezeu și părtășia Duhului Sfânt să fie și să rămână cu noi cu toți. Amin.